Salutare tuturor! Relația transatlantică este într-o mare dificultate. Se pare că e pe moarte această relație transatlantică. În orice caz, ce a făcut Donald Trump și ieri și alaltăieri, practic dă foc relațiilor dintre Statele Unite ale Americii și Europa, face jocurile Rusiei. Veți vedea și în materialul de astăzi că a continuat acest Donald Trump să fie și Krasnov în ultima zi. Din păcate, Statele Unite ale Americii, așa cum vă spuneam, nu găsește o busolă morală, iar Uniunea Europeană se pregătește de o mare separare. N-a vrut să se separe de Statele Unite ale Americii. Aceasta va fi o separare destul de dureroasă, atât pentru Europa, dar și pentru Statele Unite ale Americii, pentru că, nu e așa, Uniunea Europeană a început să vândă deja din titlurile de stat americane. Și nu vând de câteva sute de milioane, de câteva miliarde, vând de zeci de miliarde, sute de miliarde de dolari. Așa că ce a făcut Donald Trump este exact un inside job din interior, cum am văzut noi în filmele alea care ni le recomanda la un moment dat fostul ambasador al Statelor Unite ale Americii, Adrian Zuckerman, The Manchurian Candidate, candidatul manchurian, care, iată, se pare că este Donald Trump. Subiectele principale ale zilei de astăzi sunt: Financial Times spune că Donald Trump vrea un acord de pace între Ucraina și Rusia înainte de Crăciun. Cum încearcă Donald Trump să forțeze, să siluiască Ucraina și Europa la o pace injustă cu Rusia? Vedem în materialul de astăzi. Zelensky spune că este pregătit să modifice legislația electorală în timpul legii marțiale. Vedem în ce condiții se întâmplă acest lucru. Noua doctrină de securitate a lui Trump îi oferă lui Putin exact ceea ce își dorește, spun jurnaliștii de la Kyiv Independent. Avem și o veste bună. Ucraina dezvoltă o dronă Cooper, similară cu cea Shahed, fabricată din poliuretan. O altă veste foarte bună este că Pokrovsku este apărat în momentul de față, iar Mârnogradul nu este înconjurat. Există o operațiune de contrasabotaj care este în desfășurare la Kupiansk, spune șeful armatei ucrainene Oleksandr Syrskyi. Financial Times spune că Trump vrea un acord de pace între Ucraina și Rusia înainte de Crăciun. De ce se grăbește Donald Trump? Vom vedea. Partea americană a acordat Ucrainei, de fapt, un ultimatum, doar câteva zile pentru a răspunde la cea mai recentă versiune a, în ghilimele, acordului de pace pe care îl discută cu ea și cu Rusia. Potrivit surselor Financial Times, președintele Volodymyr Zelensky le-a spus liderilor europeni că în timpul unei conversații dificile de sâmbătă cu emisarii lui Donald Trump a fost îndemnat să acționeze rapid în direcția unui acord de pace. Articolul precizează că Zelensky are la dispoziție câteva zile pentru a răspunde la propunerea de acord de pace. Surse din cadrul Financial Times au declarat că Zelensky a spus părții americane că are nevoie de timp pentru a se consulta și cu aliații europeni asupra unui acord de pace. O sursă familiarizată cu termenele propuse Kievului a declarat pentru Financial Times că Trump speră să încheie un acord înainte de Crăciun, se arată în articol. De fapt, ce face Trump? În timp ce Zelensky este jos și Putin îi cară pumni, de-abia se apără, acum vorbim așa la modul metaforic, Trump îl ține și el de un picior sau îl trage mai spre el cumva, să nu cumva să poată să se depresureze din această strânsoare, da? Deci îl ajută pe agresor, îl ajută pe Vladimir Putin. Un oficial occidental cu care a vorbit publicația a scris despre partea ucraineană ca fiind blocată între revendicări teritoriale pe care nu le poate accepta și partea americană pe care nu o poate respinge. Da,
asta este. Zelenski este pregătit să modifice legislația electorală în timpul legii marțiale cu condiția dacă partenerii internaționali pot asigura securitatea în timpul acestora. Zelenski este deschis la modificări ale legislației în timpul acestei legi marțiale care are loc în Ucraina de 3 ani și 9 luni aproape, sau 10 luni imediat, din 24 februarie 2022. Da? Și așteaptă propuneri parlamentare, spune Zelenski într-un comentariu adresat jurnaliștilor pe 9 decembrie, care a fost întrebat dacă SUA au făcut presiune asupra Ucrainei în legătură cu chestiunea alegerilor și dacă delegațiile au discutat despre posibile alegeri prezidențiale în Ucraina. Nu am discutat această problemă. Problema alegerilor din Ucraina, mi se pare, depinde în primul rând de poporul nostru, iar aceasta este o problemă pentru poporul Ucrainei, nu pentru poporul altor țări, cu tot respectul cuvenit partenerilor noștri. Să spun sincer că sunt pregătit pentru alegeri, puncte. Există două aspecte legate de organizarea alegerilor. În primul rând, securitatea, cum se desfășoară aceste alegeri sub atac, sub rachete, în raport cu trupele noastre și cum vor vota acestea. În al doilea rând, o bază legală pentru legitimitatea organizării alegerilor și, din moment ce președintele SUA și partenerii noștri ridică această problemă, voi răspunde foarte pe scurt. Uite, sunt pregătit pentru alegeri. Mai mult, cer acum Statelor Unite ale Americii să mă ajute, poate împreună cu colegii noștri europeni, și să asigură securitatea alegerilor. Apoi, în următoarele 60-90 de zile, Ucraina va fi pregătită să organizeze alegeri. Personal am voința și disponibilitatea de a face acest lucru. Rog ca deputații fracțiunii noastre, membrii Parlamentului, să pregătească propuneri legislative privind posibilitatea modificării cadrului legislativ și a legii electorale în timpul legii marțiale. Pregătiți-mi și mie asta. Mâine voi fi în Ucraina, așteptând propuneri de la parteneri și deputați și sunt gata să merg la alegeri. Noua doctrină de securitate a lui Trump îi oferă lui Putin exact ceea ce își dorește. Noua strategie de securitate națională a SUA i-a uimit pe aliații Washingtonului, punând la îndoială întreaga ordine de securitate post-război rece din Europa. Documentul atacă direct UE și pune sub semnul întrebării unele dintre principiile principale ale NATO, doi piloni ai arhitecturii politice și de securitate a Europei. De asemenea, semnalează o retragere din lumea unipolară condusă de către SUA, concentrându-se în același timp asupra emisferei vestice. În ciuda războiului în desfășurare din Ucraina, documentul evită în mod special criticile la adresa Rusiei, care l-a lăudat deja ca fiind consistent cu propria viziune a Rusiei. Tonul documentului se potrivește bine cu disprețul deschis al administrației Trump față de actuala conducere a Europei. Președintele american Donald Trump i-a bagiocorit recent pe liderii europeni, numindu-i oameni slabi care nu știu ce să facă spre aplauzele oficialilor ruși. În primul rând, și cel mai simplu, Moscova va aprecia cât de puțin accent pune strategia aceasta americană pe Rusia și invazia Ucrainei, spune John Flack, director senior la Centrul Europei din cadrul Consiliului Atlantic. În al doilea rând, Moscova poate vedea beneficii clare în stabilirea priorității SUA prin suveranitate națională, neinterferență și o deprioritizare a securității europene, a adăugat el. Documentul prezintă viziunea lui Trump pentru continent, spune Constanze Stelzenmüller, expertă în relații transatlantice la Brookings Institution, ca fiind o Europă fără Uniunea Europeană și cu guvernare de extrema dreaptă în capitale cheie, în special în Londra, Paris, Varșovia și Berlin. Da, aveți aici întregul material, întregul articol al celor de la Kyiv Independent. Vă las și link în comentarii pentru că este o analiză foarte, foarte bună care ne-ar lua foarte, foarte mult timp să putem să o parcurgem în întregime. Iată o veste bună, Ucraina dezvoltă o dronă Cooper, similară cu cea Shahed, fabricată din poliuretan.
O vedeți în această imagine. Asta este, cred că este drona Shahed. Nu. Scrie aici că este drona Cooper. Foarte tare. Compania ucraineană Polyfly a dezvoltat o tehnologie pentru a crea drone fabricate din poliuretan de înaltă calitate. Militar ne-a aflat despre această nouă invenție a celor de la Polyfly în timpul expoziției Brave One Components. Experții sublinează cerințele actuale ale războiului, dictează 3 criterii cheie pentru orice dronă: cost redus, performanță ridicată și scalabilitate, adică să poată să fie produsă în masă. Se afirmă că tehnologia de producere a poliuretanului permite combinarea tuturor acestor avantaje. Materialul s-a dovedit a fi nu mai ieftin decât compozitele din 3 componente, ci mai ușor, cu 19%, fără a pierde din rezistență. În ceea ce privește confortul, performanța și fiabilitatea, carenele din poliuretan sunt semnificativ superioare omologului compozitelor tradiționale, adică a dronii Shahed. Drona emblematică dezvoltată de către Polyfly este drona de atac Cooper, creată conform unui design aerodinamic similar cu drona Shahed, totuși îmbunătățită. Dispozitivul este echipat cu un motor care împinge din spate și are o anvergură a aripilor de 1,2 metri, iar corpul este realizat în întregime din poliuretan armat. Drona este capabilă să transporte o sarcină utilă de până la 5,5 kg și să lovească ținte aflate la o distanță de peste 90 de km. Sistemul de lansare este cu catapultă, iar navigația se bazează pe pilot automat și GPS, ceea ce îl face autonom și ușor de implementat. Drona Cooper este compatibilă cu o stație de control terestră prefabricată care operează la o distanță de până la 35 de km fără canale de comunicații externe. Sistemul poate fi integrat cu ușurință în infrastructura militară existentă. Cooper poate fi echipat cu diferite tipuri de focoase termobarice, cu explozibil puternic sau cumulative, ceea ce îl face un instrument versatil pentru atingerea unei game largi de ținte. Da, și vedem că cu doar 3 seturi de matrițe se pot produce până la 700 de carene pe lună, de 4 ori și jumătate mai mult decât în cazul schemei compozite clasice, spune compania. În plus, poliuretanul permite formarea imediată a unor găuri tehnologice în corp pentru o cameră, focos sau o baterie, ceea ce ar reduce semnificativ timpul necesar pentru asamblarea manuală și accelerează asamblarea dronelor. Ce s-ar întâmpla dacă ucrainenii vor produce aceste drone în masă de 3-4 ori mai multe decât rușii? Păi imaginați-vă atacuri împotriva Rusiei cu mii de drone, cu mii de astfel de drone. Ar fi ceva devastator și cred că Putin și cei de la Kremlin de-aia tot forțează și pun presiune pe băiatul ăsta de la Casa Albă, pe băiatul lor, pe Krasnov, agent Krasnov, da? Ca să facă pace, să forțeze pe Ucraina să facă alegeri, să facă pace, să facă tot felul de nasoale împotriva Europei. Dar nu o să le meargă. Capacitatea de producție disponibilă acum ne permite să producem până la 200 de astfel de drone pe lună, spune compania. Da, doar că acestea pot fi scalate de 4 ori mai mult decât dronele Shahed pe matrițe, ați văzut, așa cum ați văzut. Trecem la ziua 1386 a războiului din Ucraina. Și vedem că în ultimele 24 de ore rușii au pierdut 1010 militari, un tank, un vehicul blindat de luptă, 25 de piese de artilerie, ucrainenii reușind să doboare, așa cum se vede în această imagine, și 177 de drone rusești. Pokrovsk este apărat, Mârnogradul nu este înconjurat, o operațiune de contrasabotaj este în desfășurare la Kupiansk, spune Alexander Sârski, pe care îl vedeți în această imagine.
Comandantul șef al forțelor armate ale Ucrainei, Syrskyi Oleksandr, s-a întâlnit cu șefii și redactorii principalelor instituții media ucrainene pentru a discuta despre situația reală de pe front și despre cele mai importante probleme ale activităților forțelor armate ale Ucrainei. Am avut o conversație semnificativă, am răspuns la multe întrebări care se acumulaseră. Cheia, apărarea orașului Pokrovsk, continuă. Trupele noastre controlează aproape 13 km pătrați în nordul orașului, iar Mârnogradul nu este înconjurat. Operațiunea noastră de contrasabotaj reușită este în desfășurare la Kupiansk. Vreau să subliniez încă o dată, volumul minciunilor rusești depășește de multe ori ritmul real de înaintare al trupelor rusești. Inamicul folosește dezinformarea și hărțile sale false într-un război hibrid împotriva noastră, influențând atât publicul străin cât și societatea și armata noastră. Prin urmare, vă îndemn să nu ajutați inamicul și să nu răspândiți mesaje propagandistice rusești. Nu putem povesti publicului nostru larg în detaliu despre toate succesele noastre chiar acum. La urma urmei, viața soldaților noștri din pozițiile asupra cărora au recâștigat controlul depinde de astfel de rapoarte. Și ne pasă de viața soldaților ucraineni. Mulțumesc presei interne pentru înțelegere și sprijin. Vom câștiga împreună, glorie Ucrainei, a scris Oleksandr Syrskyi. Spunem și noi, glorie eroilor. Și acum, la final, trecem la hărți, la hărțile Deep State, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore. Vedem că în partea de sud, în Zaporojie, frontul este stabil. De asemenea, în Herson, așa cum se poate observa, da, vedem în zona Pokrovskului, Pokrovsk-Mârnograd, că rușii au reușit, iată, în ultima săptămână, și mai precis din data de 7 către data de 8, să cucerească aceste 5 localități. Eu estimez un avans destul de mare, potrivit hărților Deep State, de aproximativ 20 de kilometri pătrați. Mârnogradul și Pokrovsk în continuare, așa cum se pot observa, sunt în siguranță, sunt protejate. Pokrovskul în bună parte deja este ocupat, în bună parte când spun jumătate din Pokrovsk. Mai la nord, din câte am dat eu un ochi pe hărți înainte să vi le prezint, am observat că înspre Slaviansk, rușii au mai reușit să înainteze aproximativ 4 km în Siversk, așa cum se poate observa în această imagine, iar mai la nord fronturile sunt stabile. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Kremlinul își intensifică semnificativ efortul de război cognitiv pentru a prezenta armata și economia rusă ca fiind capabile să câștige inevitabil un război de uzură împotriva Ucrainei. Efectul de război cognitiv al Kremlinului își propune să atingă mai multe dintre obiectivele inițiale de război ale lui Putin printr-o soluționare negociată, deoarece forțele ruse nu sunt în prezent capabile să le atingă pe câmpul de luptă, ceea ce vă spuneam, ce face și Donald Krasnov Trump în ultimul timp, jocul Rusiei. Forțele rusești au câștigat 0,77% din teritoriul ucrainean de la începutul anului 2025, suferind în același timp costuri de militari disproporționat de mari. Și aici se văd câștigurile rusești de la 1 ianuarie până la 9 decembrie 2025. Resursele Rusiei nu sunt infinite, așa cum încearcă să afirme Putin, iar Putin se pare că se confruntă în prezent cu momente dificile de decizie în ceea ce privește susținerea strategică a generării forțelor rusești. Putin se pregătește foarte posibil să încerce să compenseze epuizarea aproape totală a recrutării voluntare de către Rusia în 2026 prin mobilizarea unor elemente din rezerva strategică a Rusiei pentru a susține operațiuni de luptă în Ucraina. Cu toate acestea, este puțin probabil ca Kremlinul să întreprindă o singură mobilizare la scară largă în acest moment și este cel mai probabil să recruteze în mod constant rezerviști în mod continuu.
Iar la final vă prezintă hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu axa nordică Sumă, Harkiv, Lugansk, Kupiansk, Borova-Lăman, Lăman, Donetsk, Siversk, Kostiantinivka-Drujivka, Pokrovsk, orașul Pokrovsk și Mârnograd, Dnepropetrovsk și axa sudică Zaporojie, orașul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!